Neînțelegerile aleșilor locali din Râmnicu Sărat au plecat de la bugetul de venituri și cheltuieli pentru anul 2015 mai subțire cu 19 milioane de lei față de cel disponibil anul trecut. În 2015, veniturile totale la bugetul local sunt estimate la peste 77 de milioane de lei, în mare axându-se pe impozitele și taxele pe bunuri și servicii. Pentru acest an, oficialitățile râmnicene și-au propus să restaureze clădirea primăriei cu 165.000 de lei, să implementeze un sistem de supraveghere video la serviciul de impozite și taxe, investiție de 35.000 de lei, să contracareze un leasing auto în valoare de 60.000 de lei și să continue lucrările în parcul din bariera Focșani cu un cost de peste 556.000 de lei. De asemenea, în acest an, mai multe instituții de învățământ din municipiu vor beneficia de sprijin financiar de la primărie. Conform proiectului de investiții pentru anul 2015, Colegiul Național Alexandru Vlahuță va intra într-un proces de reabilitare, restaurare, investiție ce va costa municipalitatea aproape 120.000 de lei. Și Liceul Tehnologic Traian Săvulescu, Economic Elina Matei Basarab și Tehnologic Victor Frunză vor intra în 2015 într-un program de modernizare și reabilitare.